Știm deja, este perioada vacanțelor, așa că mulți dintre noi și-au planificat un concediu în străinătate, care implică și zborul cu avionul. O îngrijorare e să nu plătim prea mult pentru bilet. Apoi ne întrebăm ce e de făcut în cazul în care avionul are întârziere, ori îl pierdem. Și mai rău, dacă este anulat. Tocmai de aceea am invitat alături de noi pe Raluca Barbu, reprezentanta unei agenții de turism. Bună ziua! Bună ziua, bine v-am găsit! I-am zis așa un kit de supraviețuire în vacanță, astfel încât să fim liniștiți și să ne fie bine în vacanță. La ce detalii să fim atenți în cazul unui zbor întârziat? Dacă ajungem într-o destinație exotică, care sunt Aș începe cu zona de prevenție, ca să zic așa, în legătură cu bagajele. De exemplu, m-aș asigura că în bagaj am introdus un dispozitiv de urmărire. Este perfect legal, da, și fac acest lucru de câțiva ani buni și îi sfătuim și pe turiștii noștri să facă la fel. Astfel vedem exact unde este bagajul nostru și putem să indicăm personalului din aeroport unde să-l caute. Apoi, asigurarea. În funcție de destinația în care noi ajungem, musai să avem asigurare. Fie că vorbim de asigurarea în spațiul european, pe care noi putem să o accesăm în mod gratuit, fiind locuitori acestei comunități europene, și acesta este cardul care poate fi solicitat gratuit, CEASS, sau să vorbim de o asigurare privată pe care o poți încheia prin agenția de turism cu care călătorești sau pe care o poți avea alăturată cardului bancar pe care îl deții. Asigurările acestea sunt de mai multe tipuri și dacă ești un sportiv înrăit și îți plac sporturile extreme, cu siguranță trebuie să-ți faci și o asigurare extra pentru a le acoperi. Dacă apar probleme în vacanță, chiar așa, și probleme medicale, ori suntem cu copilul și, de asemenea, nu știu, pot apărea situații neprevăzute. Ce ar fi bine să facem totuși în funcție de spațiul în care suntem? De exemplu, dacă suntem în Uniunea Europeană, putem apela fără nicio problemă la acest card de sănătate și ne sunt acoperite urgențele medicale în unitățile publice. Dacă, de exemplu, suntem într-o destinație exotică, cu siguranță asigurarea privată o să-și facă treaba și vom beneficia de decontarea serviciilor în mod direct. Dacă vorbim de cei mici, cu siguranță trebuie să le facem și lor această asigurare, iar dacă menționam mai devreme destinațiile exotice, costurile sunt mici în comparație cu cât ar costa partea de spitalizare sau intervenție, așa că recomand să se facă aceste asigurări private. Să nu sărim peste asigurarea privată, niciodată, indiferent dacă alegem agenția sau mergem pe cont propriu. Agenția recomandă întotdeauna asigurarea, dar pentru posesorii, de exemplu, de carduri bancare premium, platinum sau gold, de obicei aceste asigurări sunt și ele incluse prin mari asiguratori de sănătate. Pentru cei care practică sporturile extreme, probabil aleg și zonele exotice din acest motiv. Sunt câteva lucruri de care să țină cont în mod special înainte? Cu siguranță trebuie să-și încheie această asigurare și să bifeze faptul că vor practica sporturi de tip parapantă, parasailing, scufundări, pentru că acestea nu sunt decontate în momentul în care turistul ajunge într-o destinație, practică acest sport și, de exemplu, are un accident. În momentul acela, asigurarea normală, chiar dacă este una privată, nu o să-i acopere cheltuielile cu tratamentul. Deci trebuie făcut o asigurare specială pentru sporturile extreme. Dar scufundările, inclusiv cele pe care le poate face oricine, care nu are neapărat un brevet de scufundare. Vorbim de sporturile extreme și aici vorbim de cele cu brevet. Deci cei cu experiență vorbim cei care... Da. Nu vorbim de un snorkeling, de exemplu, dar vorbim de scufundări de tipul PADI sau vorbim de parasailing, paragliding, ceva care să implice și un risc. Am înțeles. Dacă ne întârzie bagajul, că ați adus în discuție acest dispozitiv pe care să-l introducem în bagaj, astfel încât să știm unde ajunge. Pentru că ne putem trezi în situația în care să sunăm la aeroport, dar bagajul să fie de negăsit? Se poate întâmpla, dar aceste dispozitive sunt destul de fidele în zona de trekking și dacă nu ar exista Dacă nu ar exista, sunăm la aeroport, dar este foarte important ca bagajul să fie oarecum pregătit în eventualitatea unei întâmplări de genul acesta, să fie o etichetă pe bagaj, să fie un număr de telefon, o adresă de e-mail puse în căsuțele acelea dedicate sau poate să fie chiar atașat un breloc cu coordonatele noastre. Și recomand să se facă acest lucru.
Pentru că nu mi-amintesc ca ultima dată când am fost în vacanță să fi făcut asta și e posibil ca pur și simplu în momentul în care avem escală, de exemplu, schimbăm avionul, bagajul să rămână într-un alt avion sau să se rătăcească în aeroport. Deci e un sfat de ținut cont. Da, este un sfat, mai ales dacă avem escală. Care sunt destinațiile preferate de români vara aceasta? Noi s-a schimbat ceva Da? față de anii trecuți și cred că acest lucru vine și cu dinamica de preț. Anul acesta noi am făcut o cercetare de piață pe un eșantion extins și am observat că pentru vacanța de vară 75% din turiștii noștri au ales destinații exotice. Au lăsat Europa, să zic așa, în urmă și au optat pentru destinații cum ar fi Malaezia, Mauritius, Seychelles, Indonezia, pentru că vin și cu o politică de preț foarte bună. Au fost achiziționate din timp pachetele, sunt pachete promoționale, de câte zile e vorba și dacă prețul a sărit puțin, apropo de această discuție, dacă ne e mai bine în România. Începând cu zona de pricing, aș spune cumva că prețurile au crescut anul acesta cu 5-10%, dar o mare parte din... Deci sunt scumpiri și la vacanțe. Sunt scumpiri și la vacanțe, da. Dar o mare parte din vacanțele achiziționate pentru vara aceasta au fost rezervate undeva imediat după vacanța de Paști și automat au venit cu un preț mai bun decât ar fi o rezervare în acest moment. Deci cine s-a grăbit a fost avantajat. Așa este. Da. Dar numărul pachetelor cumpărate au fost mai multe? A fost un număr mai mare decât anul trecut și a fost o creștere resimțită la nivelul rezervărilor online. Poate fi și un obicei de consum schimbat, nu? Cu siguranță da. Cu siguranță da. După pandemie vedem că este un shift de la an la an în comportamentul consumatorului, implicit pe zona de rezervare. Raluca Barbu, mulțumim tare mult că ați fost alături de noi la Digi24. Este reprezentanta unei agenții de turism.